Toamna își intră ușor în drepturi, scăpăm de caniculă, dar mai multe zone ale țării vor fi lovite de furtuni. 6 județe sunt sub cod galben de vreme rea până mâine dimineață. Aflăm toate datele de la Oana Păduraru, meteorolog de serviciu în cadrul ANM. Bună ziua! Bună ziua, bine v-am găsit! În cursul zilei de astăzi mai sunt de așteptat averse și descărcări electrice în jumătatea de sud-est a țării, în special în zona Olteniei, Munteniei, în Dobroge, dar și în Moldova și pe arii mai restrânse în Transilvania, unde sunt în momentul de față în orări temporare, iar pe parcursul nopții care urmează vor fi intensificări ale vântului și în acest sens a fost emisă și o atenționare meteorologică, pentru că în partea de sud-vest a Moldovei, în nord-estul Munteniei, dar și în zona Carpaților de Curbură și în zona Dobrogei sunt de așteptat rafale de peste 65 de kilometri pe oră. Atenționarea meteorologică va expira mâine dimineață la ora 10. Intensificarea ale vântului vor fi și pe parcursul zilei de astăzi în partea de vest și de sud-est, dar cu rafale de 40-50 de kilometri pe oră. Iar în zilele următoare ne așteptăm la o îmbunătățire a vremii, o vreme însorită în aproape toată țara, doar la munte vor fi posibile ploi de scurtă durată și descărcări electrice. Temperaturile astăzi se mențin modeste în deosebit regiunile intracarpatice, acolo maximele vor porni chiar de la 18 grade. O scădere a valorilor termice față de ieri și în partea de sud și de sud-est, aici ne așteptăm la 28-29 de grade cel mult, însă în zilele următoare tendința este ca valorile termice să crească ușor și treptat și să se mențină în limite normale pentru această perioadă din an.